Părintele este și un intelectual rafinat, cu un doctorat în filozofie și studii doctorale de teologie la Roma. Vorbește însă cu prețuire și dragoste despre înțelepciunea părinților simpli și sfinți pe lângă care a viețuit. Moldovean de loc și de suflet, mereu zâmbitor, a fost dus spre credință de maica sa încă din anii copilăriei, petrecută în Cucuteni, un sat aflat peste deal de Iași. Bună seara, părinte, și bun venit la serviciul de noapte! Bună seara și bine v-am găsit! Părinte Antim, cum a fost apropierea dumneavoastră de Dumnezeu și de ce v-ați călugărit? Când ați știut că acesta este drumul dumneavoastră în viață? Nu pot să spun că a fost o apropiere, un moment mai important. Și a fost un drum lin. L-aș numi așa pentru că eu provin dintr-o familie de oameni credincioși. O familie foarte numeroasă. Sunt al șaptelea copil din cei opt al părinților mei. Și mama pentru mine a rămas icoana sfințeniei. Eu când mă raportez la ceva, mă raportez la mama mea, pentru că așa am perceput-o, să nu mai spun de bunicile mele amândouă, niște creștine desăvârșite. Și sigur, oamenii aceia din satul meu natal, care mi-au purtat pașii spre biserică din Frage de Pruncie. Un sat idilic din acesta, așezat între niște dealuri, cu o biserică frumoasă și cu oameni foarte credincioși care duminica și sărbătorile umpleau biserica. Și sigur că pentru mine a fost firescul lucrurilor. N-a fost o trecere, o convertire, să o numesc spectaculară. Și de mic copil am văzut ce înseamnă viața de rugăciune, ce înseamnă viața bisericii. Participam cu familia la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie și la celelalte activități din viața parohială, încât oarecum trecerea mea în mănăstire a fost ceva cât se poate de firesc. E drept că am fugit de acasă pe la 16 ani jumătate, pentru că, deși eram al șaptelea copil, tatăl nu a fost de acord cu călugăria mea. Ar fi acceptat să fiu un preot în sat, un preot de parohie, să mă întorc în sat, pentru că, deși avea o casă de copii, cum am spune, rămăsesem, ca să spun așa, stâlpul bătrâneților. Ceilalți frați și surori plecaseră din sat, se duseseră pe la școli, pe alte zări și meleaguri, și atunci sigur că se gândea că ar fi bine să mă vadă acolo paroh în sat la noi. Ei, n-a fost așa, pentru că eu, pe lângă activitatea pe care o aveam în parohie, mai știam să merg și la mănăstiri. Și cunoscusem viața monahală de mic. Când am vrut însă să mă duc după ce am terminat clasa 8-a la seminar, erau vremuri destul de grele la vremea respectivă, nu că n-am fost lăsat, dar sfatul părinților a fost acela că ar fi mai bine să urmez un liceu. Un liceu laic. Dacă n-ar fi venit Revoluția, poate că nu aș fi plecat atât de curând. Însă, venind Revoluția, cu tot ceea ce aducea ca libertate la vremea respectivă... Să spunem că atunci când a venit Revoluția, erați adolescent. Eram un adolescent în clasa 10-a de liceu, deci, și imediat am și renunțat. De fapt, într-a 11-a, după câteva luni de zile, mi-am mai terminat liceul și am plecat la mănăstire. Eram un minor. Dar cum era și perioada aceasta de libertate, se mai trecea cu vederea, să spunem noi așa, pentru că lucrurile și în mănăstire sunt foarte clare legate de regulile acestea de primire a unui minor. Poți să fii primit într-o mănăstire un tunco, un minor, numai cu acceptul scris al părinților. Ați avut acest accept? Numai al mamei. Numai al mamei. Numai al mamei. Tata nu prea a fost de acord, cum spuneam, și atunci mama pe furiș mi-a dat acordul ei scris și ea a fost cea care m-a și ocrotit. De fapt, m-am dus la mănăstire imediat după Paști, în Săptămâna Luminată. Mă dusesem nu să rămân, mă dusesem să particip la slujbă și am și rămas. Nu m-am mai întors înapoi cu hainele câte le aveam pe mine. Mi-au dat părinții de acolo, de la mănăstire, și dus am fost pentru totdeauna. Ce au spus frații, ce au spus surorile? Sigur, unii m-au înțeles, alții nu m-au înțeles. Și așa se întâmplă. E normal, pentru că fiecare om are o concepție proprie despre viață,
se integrează în niște tipare. Ai mei, sigur, erau destul de și sunt destul de credincioși, dar nu au acceptat, mai ales pentru că noi n-am avut ceva în familie de genul acesta. Adică ați nici... fost primul care a urmat această cale. Da. Și ca monac și ca preot. Deci nu avem preoți în familie sau nu avem o tradiție monahală în familia noastră. Tata, sigur că se gândea la multe lucruri, mi-aduc aminte că odată l-am găsit în sufragerie stând și gândindu-se și îl întreb, dar ce stai acolo atât de preocupat? Zice, bă, zice, peste tot am trimis și avem câte ceva din toate meseriile acestea pe cineva, dar n-am trimis niciunul la NASA. De atunci le spun celor din familie, aveți grijă, obiectivul ăla bătrân e NASA. Am să nu uitați. Sunt curioasă, câți nepoți aveți? 14 nepoți și 8 strănepoți. Să vă trăiască să fie sănătoși. Mulțumesc din suflet. A stricat socoteala, am stricat noi, eu în primul rând și alți frații ai mei și surori, am stricat socoteala tatei pentru că tata așa și-ar fi dorit ca fiecare dintre noi să aibă măcar 8 copii. Deci 8 ori 8. Da, 8 ori 8, 64, zice, să nu mai vină nimeni dintre străini la mormântarea mea. Dar i-am stricat socotelele și iată că sunt mai puțini, pentru că asta este mentalitatea lumii de astăzi, să aibă din ce în ce mai puțini copii și atunci sigur că nici ai mei s-au raliat la lucrul acesta, îi mai certe eu cât mai pot așa la întrunirile de familie, dar nu prea reușesc să și conving, din păcate. În tinerețe ați plecat din Moldova la un moment dat ca să întemeiați o mănăstire în Ardeal. Este și aici o poveste cu un loc special, un loc pustiu unde nu existau nici români, nici ortodoxi. Cum a fost acel moment al tinereții dumneavoastră? Știți, e o chestie mai largă, să spun așa, pentru că mergeam la un părinte în Ardeal. Se mutase imediat după Revoluție și m-am dus să-l vizitez. Eu eram deja în mănăstire la Tarcăul din zona Neamțului, mănăstirea Tarcău, unde am și fost călugărit și mă duceam la mănăstirea asta. Și am trecut odată munții pe la Bicaz, crezând că voi găsi într-o zi de primăvară, mi-aduc aminte că era prin aprilie, după evenimentele care se întâmplaseră în martie la Târgu Mureș, și am înoptat în gară la Gheorgheni, nefiind un tren de legătură să mă ducă până la Târgu Mureș. La Gheorgheni în Secuime. În Secuime. Mi-aduc aminte că a fost un coșmar pentru mine, mai călătorisem în Transilvania, în Ardeal, dar niciodată nu a fost atât de greu pentru mine, pentru că se nimeriseră în gară la Gheorgheni și niște petrecărezi din aceștia mai așa, mai zgomotoși, era după Revoluție și era permis totul la vremea respectivă, iar pentru mine limba maghiară la vremea respectivă și modul în care acei tineri s-au comportat cu mine a fost așa, nu traumatic, dar a fost o mare provocare și atunci am zis, lasă că vin eu aici peste voi. Și cum sunt încăpățânat din fire și nu mă las ușor... Deci atunci să fi avut 20 de ani? Nu aveam 20 de ani. Nici măcar? 18. Am înțeles. 18 ani. Și sigur că după aceea, după ce am fost călugărit, după ce am fost hirotonit, m-am dus în Ardeal, tocmai la solicitarea celor de acolo. Erau puțini călugări atunci după Revoluție în Transilvania și am optat pentru lucrul acesta să mă duc să fac o mănăstire. Mănăstire Sfântul Nicolae din localitatea Jacu Românesc, într-o zonă depopulată, un sat care fusese în vechime sat românesc, în totalitate, singurul sat din zona respectivă care nu avea niciun maghiar. Și făcuseră românii în așa fel încât cumpăraseră în timp toate proprietățile și, sigur, era un alt jac la un kilometru unde viețuiau maghiarii. Relațiile erau, la prima vedere, aș putea să spun, destul de bune. Nu vrem să facem niciun fel de dispută, dar nu prea se vorbește pe aici, pe la București, de conviețuirea interetnică.
totul merge bine și frumos până atunci când începi să-ți spui cuvântul și să faci ceea ce crezi tu că este bine pentru neamul tău. Până acolo totul bine și frumos. După aceea te-ai dus, mai ales că veneam din Moldova, să schimbăm raportul etnic și tot felul de aberații de genul acesta. Nu era nici vorba de schimbarea unui raport etnic. Am și astăzi prieteni foarte buni în rândul maghiarilor, am găsit și oameni din aceștia extremiști de-a binelea și de o parte și de alta. Trebuie să recunoaștem. Așa este. Și m-am apucat acolo de treabă. Ce m-a făcut să rămân însă a fost, cum să vă spun, disperarea acelor bătrâni. La vremea respectivă mai erau 14 români în satul respectiv, vreo 40 ceva de case în picioare, case din acelea temeinice, construite cu banii românilor plecați la începutul secolului 20 în Statele Unite și care migraseră după aceea la oraș, în Sighișoara, Târgu Mureș, localitățile din împrejur. Însă mai rămăsese oamenii aceștia care n-aveau nicio perspectivă, nu se mai ducea nimeni să le facă nicio slujbă, nici măcar de înviere. Mi-aduc aminte că începuseră la vremea respectivă să bată satele acelea studenții de la teologie și nu numai de la teologie, de la Sibiu și din alte centre universitare din Transilvania, în frunte cu părintele Moldovan, cu părintele profesor Ilie Moldovan, care mi-a fost și mie profesor de morală, un mare misionar al Ardealului și care, de pildă, în ziua de înviere nu se ducea la catedrala din Sibiu să slujească, ci mergea într-un sat din acesta părăsit, unde făcea slujbă de multe ori cu studenții sau cu cei care se mai aflau pe acolo prin cimitirile acestea părăsite în această zonă. Cu tremurători, de altfel. De ce? Pentru că, vedeți, eu când am ajuns la Jac, poate momentul acela în care m-am hotărât să rămân, au fost două lucruri. În primul rând, o bătrânică, mama Floare, a cărei am închis și ochii și pe care am și prohodit-o și odihnește în cimitirul acela din Jac, care a venit mergând în două bețe. Auzise că le vine și lor preot nou. Nu știau cei un călugăr prea mult, nu știau ei prea multe lucruri despre monahism și așa mai departe. Ca așa mai hazliu, mi-aduc aminte că venise o soră la bucătărie pe care eu o chemasem și care era mai în vârstă decât mine, soră monahală, vreau să spun, din mănăstire, o luasem de la Văratec și spuneau doamna maică stareță. La început i-au spus maică preoteasă. Bine, dar e prea bătrână, zice, pentru părințelul nostru. Părințelul e prea tânăr. Da, după care nu înțelegeau ei de ce eu sunt singur și unde-i mobila și unde-i mașina și unde sacareturile mele și toate cele pe care o familie nu și le întemeiază și le pune rânduială. S-au convins ei mai târziu, ușor, ușor, i-am luat să le explic ce înseamnă lucrul acesta. Și mama Florica, o creștină desăvârșită, mi-a spus atunci cu lacrimi în ochi: părinte, să nu ne lăsați că suntem ai nimănui. Nici cine să ne mai facă un parastas nu mai are. Venea când și când un preot de peste sate, de acolo, dacă mai era invitat. Și sigur că lucrul acesta m-a făcut să mă gândesc. Și al doilea moment a fost când am intrat în altarul bisericii, unde era un dulap. Dulapul cu veșminte. Și când am deschis dulapul cu veșminte, o volbură, dacă mai știm ce înseamnă volbură, mai știm, așa, creștea împletită printre veșmintele de acolo. N-am avut cu ce să slujesc atunci când m-am dus. Mi-aduc aminte că i-am spus Lelei Florică, zic, du-te acasă și adă din prosoapele de mormântare două prosoape din acelea curate, frumoase, ștergare din acelea cu sute de matale, că zic, o să ți le dau eu înapoi. Și cu acelea am acoperit Sfintele Vase, n-am avut nici acoperiminte. Și așa am rămas. Și rămânând, m-am apucat de treabă. Vă ascult cu multă bucurie și vă urmăresc și ascultătorii Radio România Actualități care ne scriu și pe Facebook, ne dau mesaje, îi salut. De exemplu, Nicolae Rurac ne urmărește, ne spune că ne urmărește din Marea Britanie, din Liverpool, și vă transmite toată stima și respectul său. Adaugă că, într-adevăr, în aceste vremuri, nu ne putem permite să avem mulți copii.
ne scrie acest ascultător. Cristi Cristinel Bernevic ne scrie de asemenea și ne salută. Mai avem mesaje și de la Cristi Bimbirică, care de asemenea ne urează o noapte liniștită. Marius Țigănuș ne urmărește și el. Ileana Lonaș ne urmărește, o salutăm și noi, dar și Lucian Balogi. Mă bucur că sunt atât de mult pe recepție și cred că și oamenii care sunt departe de țară se simt și ei la un moment dat ai nimănui. Și poate că aceste gânduri ale dumneavoastră merg cu atât mai special către sufletele lor, pentru că sunt departe de țară, sunt departe de limbă, de tradiții, de oameni. Iată Nicolae Rurac ce ne scrie, crescând într-o familie ortodoxă și primind iubirea față de Dumnezeu de la părinți și de la școală, apoi după vârsta de 15-16 ani am început să-mi pierd credința. După liceu, în anii 2001, am plecat în străinătate, mi-am făcut o familie, am 2 copii minunați. Întrebarea mea este, părinte, credeți că tineretul din ziua de azi se mai poate apropia de Dumnezeu? Nicolae Rurac din Marea Britanie. Da, se poate apropia și sunt multe căi de apropiere. Dar provocările pentru tinerii de astăzi sunt mai mari ca cele din ale generației mele, să spun eu. Vedeți, imediat după Revoluție, generația mea de călugări este generația aceea care, paradoxal, venea după un ateism de 45 de ani. Și a fost așa o explozie așa de tineri care au urmat calea bisericii, înscrieri foarte multe ale tinerilor la teologie. Nu te-ai fi așteptat la vremea respectivă. S-au umplut mănăstirile de vețuitori de mănăstiri. De ce? Pentru că apropierea aceasta dintre, cum să spun eu, dintre ceea ce însemna viața de familie, viața în societate și ceea ce ne cere nouă în fond Dumnezeu nu era atât de mare ca astăzi. Ispitele, să le numim așa, unui tânăr în societatea de astăzi sunt foarte mari. Sunt mult mai mari. Mult mai mari. Diferența aceasta dintre ceea ce îți cere Dumnezeu ție în calitate de creștin și ceea ce îți oferă societatea este o adevărată provocare. Nu mai sunt punțile de legătură. Și de aici și intrarea în criza bisericii privitor la vocații. Trebuie să recunoaștem lucrul acesta și biserica trebuie să fie foarte atentă la provocările acestea care vin prin secularizarea unei societăți. Eu am mai scos capul afară, eram să rămân și în Anglia, la un moment dat nu mi-a plăcut, nu atât atmosfera duhovnicească, că sunt oameni de foarte bună calitate, credincioși buni, nu m-am acomodat cu clima. Eram prea multă umezeală. Prea multă umezeală, am nimerit și iarna, veneam după 5 ani de stat la Roma, la studii și dați-vă seama să te trezești deodată la să nu vezi soarele deasupra capului. Și într-o zi m-am decis și m-am întors o lună să mă încălzesc la soarele de la Mediterană și după aceea direct la București acasă. Așa am ajuns practic la Schitul Măgureanu. Deci pentru noi a fost mult mai ușor ca pentru tinerii de astăzi. Dar societatea aceasta am văzut cum s-a transformat. Am văzut cum s-au transformat și tinerii. Am văzut cum au început să cadă în tot felul de păcate și de provocări, în special tot ce a însemnat sexualitatea, e o realitate exacerbată sub toate aspectele, dă-i înainte că e liber și e permis orice. Această libertate greșit înțeleasă. Greșit înțeleasă. Drogurile, alcoolismul și multe alte provocări cu care tinerii de astăzi într-adevăr se luptă. E o mare... Părinte, noi n-am avut aceste provocări în liceu. Nu aveam de ales. Trebuia să fim la școală. Cel mult lipseam 2 ore, ne duceam, vedeam un film, dar tot ne întorceam la școală. Știți, mi-aduc aminte, n-ar trebui să spunem asta la radio, dar e mai hazlie. Ieșeam într-o zi de la liceu și vedem că apare o firmă cu un anumit conținut din acesta mai de ochet, sex shop. Și vreau să vă spun că ne-am oprit ca viței la poartă nouă, cum se spune prin popor. Eram vreo 15-20 de tineri, fiecare trebuia să ia tramvaiul, autobuzul, trolebuzul, da, Neașul copilăriei, adolescenței. Și ne-am pus acolo să dezbatem ce să vinde. Shop știam ce înseamnă,
pentru că era un magazin de shop lângă cinematograful Victoria din centru, chiar vis-a-vis de hotelul Traian, făcut de Eiffel, pentru că are un hotel Iași, marele arhitect Eiffel, și atunci turiștii care veneau pe timpul lui Ceaușescu în Iași treceau să vadă și hotelul Traian, așa, iar vis-a-vis să se vadă că e democrație, era și un magazin cu Adidas de la Nike și cu tot blugi și tot ce... Scria Mare Shop. Mare Shop, da. Bun, deci știam ce înseamnă. Nu ne permiteam să ne ducem să ne luăm o pereche de blugi, pentru că nu găseai dolari. Știm lucrul acesta foarte bine. Bine, asta știam. Sex, mai știam noi ce înseamnă. Dar ce să vinde? Ce să vinde? Și până la urmă a venit un tânăr, tot licean ca și noi, care ne-a explicat, ne-a dat niște explicații vagi despre ce e acolo. Vreau să vă spun că atâta pudoare era, încât toți au făcut, și fete și băieți, stânga împrejur pe călcâie și nimeni nu a mai întrebat vreodată sau n-a mai emitit vreodată de incidentul respectiv. Dar vreau să vă spun că am început să văd cum a început toate problemele acestea să lucreze în viața tinerilor ca și provocare a societății. Pentru că așa a început să se transforme lumea și nu neapărat în bine. De la această pudoare, da, la lipsa totală de pudoare. Așa este. Marea transformare a societății de astăzi, care nu mai are niciun fel de limită, totul e permis. Pentru că spunea Dostoievski, dacă Dumnezeu nu există, totul e permis. Ori oamenii de aia l-au vrut mor pe Dumnezeu. Nietzsche spunea și vorbea despre moartea lui Dumnezeu. Nu în sensul acesta în care ai putea să-L ucizi pe Dumnezeu, ci în sensul acesta al dispariției credinței, a scoaterii lumii de sub obscurantitatea dogmelor și așezarea ei într-o libertate care de fapt nu este cea pe care ne-a lăsat-o Dumnezeu, ci este libertinajul pe care omul modern îl caută, omul de astăzi. De aceea este atât de mare diferența aceasta despre care vorbeam. La noi nu era. Și de aceea și trecerea la acestea către teologie, către credință, către monahism, era ușoare. Era ușoare. În familia numeroasă a părinților mei, organizarea aceasta, disciplina, era una de fier. Vă dați-vă seama că ai 8 copii, dacă nu este o disciplină și o ordine foarte strictă, înseamnă că e haos. Se alege praful. Se alege praful. Vă propun, părinte, să ne oprim câteva minute, după care revenim la dialogul nostru nocturn. Reamintesc însă ascultătorilor noștri că ne pot suna la numerele de telefon 021-312-1054 sau 021-312-3644. De asemenea, așteptăm mesajele ascultătorilor noștri pe paginile de Facebook, Serviciul de Noapte cu Maria Țoghină și România Actualității. Serviciul de Noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Nu e bine. Să nu ne suferim. Nici inel de mână nu ne ține. În vreun vrej de paradis intim. Nici inel de mână nu ne ține. În vreun vrej de paradis intim. În sclavia ta de orice clipă nici n-ai timp să te îmbraci frumos. Faci de-atâția casnici pași risipă ajungeai în univers pe jos. Faci de-atâția casnici
nici aș risipă. Că ajungeai în univers pe jos. A fost Ducuberții Mărturie la Radio România Actualități. După cum vă spuneam, invitatul nopții este Părintele Arhimandrit Antim David, starețul Mănăstirii Schitu Măgureanu din București. Cum sunt sărbătorile pascale în vremuri de război, cum trăiesc minunea învierii cei care au pierdut totul și riscă să-și piardă chiar și țara, aflăm chiar acum de la trimisul nostru special în Ucraina, Alex Buzică. Bun venit la serviciul de noapte. Care este atmosfera acolo, Alex? Bună seara și ție și invitatului tău, dar și tuturor ascultătorilor. În weekendul care tocmai s-a încheiat, pentru că mă întrebai de atmosferă, trebuie să spun că a fost total diferită față de ceea ce știam până acum în sărbătorile pascale. Este pentru prima oară în istoria modernă când slujba de înviere pentru creștinii catolici s-a desfășurat mai devreme aici, în Ucraina. Președintele Zelenski, cât și guvernatorii regiunilor din Ucraina, au postat comunicate în care i-au rugat pe oameni să înțeleagă pericolul la care se expun dacă ies din case după ora 21. Deci vă puteți face o idee cum s-a sărbătorit aici Paștele Catolic. Și nu numai procesiunile și slujbele pentru Paștele Catolic au fost total diferite, pentru că se anunță și slujba pentru Paștele Creștin Ortodox. Se anunță și ea la fel de diferită, se va desfășura în condiții speciale, în condiții de război. Chiar dacă pot merge la biserică până în ora 21, credincioșii sunt rugați să nu se adune în grupuri mari și să poarte în permanență cu ei pașaportul sau buletinul. Slujba în biserică, realizată de preoții ortodoxi, se va putea desfășura normal, însă fără credincioși prezenți în lăcașul sfânt. Oricum, multe slujbe vor fi transmise și online pe rețelele de socializare și totodată în regiunea Odessa, aici unde mă aflu și eu împreună cu colegul meu Mario Balint, oamenii sunt rugați să coopereze cu forțele de ordine și armata dacă vor fi controlați. Asta dacă vor merge la biserică sâmbăta viitoare până în ora 21, așa cum am spus mai devreme. Toate aceste lucruri se întâmplă în Ucraina din cauza legii marțiale impuse pe data de 24 februarie. Dacă stăm puțin să ne gândim, nici în timpul pandemiei oamenii nu s-au lovit de astfel de restricții, pentru că atunci voluntarii și enoriașii au putut împărți lumină și au avut voie să meargă pe la fiecare casă sau bloc pentru a transmite flacăra sfântă locatarilor. Acum este total diferit, vorbim despre război. Deci situația este total diferită, este o dinamică pe care nu am mai întâlnit-o niciodată până acum. Totul se schimbă de la o zi la alta aici în Ucraina, fie că ești în vest, în sud, în est, nu se știe când se lansează atacuri cu rachete. Rușii sunt imprevizibili în acest
această invazie în care, așa cum ați văzut, cad victime și mii de oameni nevinovați, sunt victime colaterale. Oricum, dacă sunt creștini ortodoxi din Ucraina care vor dori totuși să participe la slujba de sâmbătă seara din Noaptea de Înviere și care acum ne ascultă, pentru că aici sunt și foarte mulți etnici români care ascultă postul nostru de radio, trebuie să știe că sunt sfătuiți să nu formeze grupuri mai mari de 3 persoane atunci când se îndreaptă sau pleacă de la biserică și sunt rugați să se îndrepte spre case cu jumătate de oră înainte de lockdown. Am stat de vorbă în orașul Ismail pentru că mă întrebai cum este atmosfera și unde suntem. Suntem în orașul Ismail din regiunea Odessa. Am stat de vorbă aici cu unii dintre credincioși despre aceste restricții impuse. Aceștia mi-au spus că ei se vor ruga și vor sărbători Paștele chiar dacă vor sta acasă, pentru că credința este în ei, oriunde s-ar afla de Sfintele Sărbători Pascale. Majoritatea celor intervievați mi-au spus acest lucru, așa cum ați putut auzi și în reportajul de astăzi de la Radio România Actualități. Și pentru că vorbeam despre etnicii români, aici, de la începutul războiului, am realizat un adevărat turneu de forță prin Ucraina, așa cum știi și tu, Maria. Am parcurs mii de kilometri de la est, din zona Nicolaev, Odessa, Ismail și până la Ivano-Frankivsk, aproape de granița cu Belarus, să fiu mai exact la Rivne, ca mai apoi să merg la Lvov și Cernăuți. Acolo, la Cernăuți, dacă m-ai permis să stau puțin timp cu voi în emisiune, am avut șansa să întâlnesc un om special în Ținutul Herței la Bănceni. Și când spun Bănceni, cred că și invitatul tău, părintele Antim David, pe care îl salut de altfel, să rămână părinte, bună seara. Știe de Bănceni. Acolo l-am întâlnit pe mitropolitul Longhin de la Bănceni, un om special, care sunt sigur că în ciuda restricțiilor impuse în Ucraina, el va oficializa slujba cu credincioși, pentru că Bănceni este un adevărat orășel. Acolo există un spital, un orfelinat, chiar și un hotel unde sunt cazați acum refugiați din Herson, Harkov și Mariupol. Sunt peste 2000 de oameni care și-au găsit adăpost acolo mulțumită mitropolitului Longhin. Mai mult, pentru că am avut șansa să-l cunosc și să petrec mult timp acolo la Lăcașul Sfânt, chiar în prezența Preasfințitului, vreau să vă împărtășesc acum în Săptămâna Mare și o parte pe care nu foarte mulți o cunosc despre părinte. La începutul războiului, acesta a primit în Bănceni peste 30 de copii orfani și cu dizabilități din Kramatorsk în Lăcașul Sfânt pentru a avea grijă de ei. Trebuie să vă spun că părintele a înfiat cu acte în ultimii ani peste 20 de tineri pentru care este acum tatăl. Dar Preasfințitul Longhin are și doi băieți. Sunt tineri, până în vârsta de 30 de ani. Mereu îmi spunea că îi amintesc de unul dintre fiul lui cât am stat la Bănceni. Preasfințitul mi-a spus că are o mare durere acum în suflet și cu lacrimi în ochi se gândea la cei doi fii ai lui care acum sunt plecați pe front, pentru că ei s-au înrolat voluntar în forțele de apărare teritorială pentru a lupta împotriva rușilor și au plecat spre orașul Lvov, care astăzi a fost bombardat de ruși. Dacă ne ascultă, vreau să-i transmit mitropolitului Longhin că ne gândim la el chiar și așa, pe calea undelor, și pentru sănătatea celor doi fii, iar de aici, din Ucraina, din acest război între aceste două popoare împrățite, și eu mă rog pentru pace în această Săptămână Mare. Cred că este cea mai importantă rugăciune, cea pentru pace și înțelegere. Chiar și preotul catolic din Odessa s-a rugat în procesiunea de duminică pentru civilii victime colaterale din acest război. Trebuie să vă spun că în urmă, cu câteva minute, acesta este un breaking news, președintele Zelenski a anunțat la Rada de Stat, la televizor cât și la radio, că a început lupta pentru Donbass în estul Ucrainei, o știre pe care mulți nu voiam să o auzim. Și Papa Francisc a transmis un mesaj care îndeamnă la pace și înțelegere între cele două popoare, iar preoții ortodoxi din regiunea Odessa au declarat că se vor ruga în ceremoniile religioase atât pentru cei căzuți pe front, pentru familiile acestora și pentru civilii nevinovați, dar și copiii morți, suflete pure care au stat prea puțin timp printre noi. Atât de aici din Ucraina, să rămână părinte Antim David. Doamne ajută și pace în lume, Maria, ai legătura. Mulțumesc, Alex, vă așteptăm sănătoși acasă și toate gândurile noastre bune către toți cei care ne ascultă de acolo, să dea Dumnezeu ca aceste sărbători să ne aducă pacea. Să dea Domnul, să dea Domnul pace. Părinte Antim, ascultându-l pe Alex și auzind dramele prin care trec semenii noștri, dincolo de teama de război și speranța noastră într-o pace rapidă, cred că în aceste zile ar trebui să mai discutăm despre ceva, și anume despre recunoștință. Da, recunoștința este
răspunsul lui Dumnezeu, răspunsul omului la tot ceea ce Dumnezeu a făcut pentru el și face. Și prin acest răspuns și răspunsul nostru la tot ceea ce semenii noștri fac bun pentru noi, pentru că și semenii noștri trebuie să intre și să fie îmbrățișați în această stare a recunoștinței noastre. Și mai ales noi, cei de aici, de partea aceasta a graniței cu Ucraina, trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu că încă suntem în pace și suntem bucuroși pentru acest lucru și recunoscători lui Dumnezeu, și trebuie să fim și recunoscători celor care sunt făcători de pace, care luptă pentru pace, în sensul acesta duhovnicesc. Este un dar al lui Dumnezeu la care trebuie să ținem cu toții. Războiul, oricât l-am justificat și oricât am căutat să vedem, să-i găsim o justificare, războiul este un lucru oribil. Vedeți, în decursul istoriei, chiar și istoriei bisericii, au existat momente din acestea în care au fost justificate anumite războaie, fiind războaiele sfinte, în numele credinței, în numele dezrobirii creștinilor de tot felul de lucruri de genul acesta care le se întâmplă, în numele unor lucruri bune, să le zicem noi. Războiul este război și războiul rămâne un lucru oribil. Ne-o spunea cel care, paradoxal, este, să zicem noi, strategul așa numitei teorii a războiului just, a războiului drept, anume fericitul Augustin, un om care n-a iubit războiul niciodată, dar care la un moment dat ajunge prin niște scrieri ale sale să vadă și câte ceva din binele unui război. Asta este marele paradox. Eu nu l-am înghițit niciodată. Pentru că lucrul acesta care se întâmplă atunci când oamenii încep să-și piardă pacea lăuntrică, darul pe care Dumnezeu îl dă omului numai împăcării cu el, atunci nu mai au această stare, starea singură, normală și fericită a omului, și care atunci încep să facă rău celorlalți. Atunci vedem că într-un astfel de suflet nu poate să mai încapă nimic altceva, cu atât mai puțin recunoștință. Ce recunoștință poate să fie într-un om care vrea războiul? Pentru ce? Pentru ce se luptă un astfel de om? Și credeam noi, oamenii, că totuși în Europa secolului 21 am depășit aceste mentalități și aceste momente. Ei se vede că natura umană este aceeași în fiecare moment al istoriei și că, din păcate, n-am progresat atât cât ar fi trebuit înaintea lui Dumnezeu și să fim recunoscători pentru ceea ce El ne-a dus. Și ce ne-a dus Dumnezeu a fost pacea și împăcarea noastră cu El. Pacea care, vedeți dumneavoastră, trebuie să plece din sufletul omului. Dacă ea nu este ca stare permanentă a omului, în interiorul lui, nu poți să o găsești în afară. Părinte, mai avem un telefon în direct, să vedem dacă ascultătorul nostru are o întrebare pentru dumneavoastră sau un mesaj. Bună seara, bună dimineața! Bună dimineața noastră și din știință noastră invitat. Am două întrebări pentru dânsul, dacă poate să-mi zică ceva. Eu, după mamă, sunt din Moldova, din Boroaia. Tata a locuit, să zic așa, a fost cazat în Mănăstirea Neamțului pe perioada lungă de timp cât a lucrat în Moldova ca eritician în altă pensiune. Am vizitat toate mănăstirile din Moldova, toate sunt extraordinar de frumoase, de fapt mai din Moldova, în toată țara sunt extraordinar de frumoase, dar acolo am rămas cu două, la Mănăstirea Neamțului am rămas cu două lucruri nu prea dumerite și nu prea am găsit răspuns la ele. E vorba de călugărul care de fapt era Calipso, dacă poate să spună ceva despre acest lucru și despre icoana deasupra altarului din Biserica de la Mănăstirea Neamțului, unde în afară de Dumnezeu Tatăl, Fiul și Sfântul Duh apare și Maica Domnului. Da, nu știu cine este părintele respectiv. Cu Mănăstirea Neamțului am avut o legătură, să spunem noi așa, pasageră, trecătoare, în calitate de seminarist în primii ani de seminar.
Și sigur că în biserica respectivă m-am rugat de multe ori în calitate de seminarist. Mergeam și la capela seminarului, dar și la biserica mănăstirii să ne rugăm. Și scena respectivă este o scenă, desigur, mai deosebită, să o numim noi așa, în sensul în care această scenă, de obicei a încoronării Maicii Domnului, că ea așa se numește, este o scenă nu atât de canonică în biserica noastră ortodoxă. Este privită ca un lucru mai străin, să zicem noi așa, pentru că ea ține de eschatologie, de ceea ce se va întâmpla și vom vedea, vom descoperi cu ceea ce deja se întâmplă în biserică și anume mijlocirea Maicii Domnului. Este o realitate via bisericii și de aceea o cinstim noi pe Maica Domnului. Sigur, pictura Mănăstirii Neamțului abia acum începe să-și descopere adevărata ei splendoare, întrucât este lăsată un pic așa în urmă în ce privesc lucrările de restaurare și cred că s-a și început acolo câte ceva, dacă nu mă înșel. N-am mai fost de mult pe la Mănăstirea Neamț, cred să fie mai bine de 7 ani, 8 ani de când am trecut în, așa într-un tur. Deci nu știu mai multe lucruri acolo pentru că sunt plecat de mult și mă întorc foarte rar în Moldova natală, chiar foarte rar, din lipsă de timp. Ne întoarcem la dialogul nostru și ați văzut, amintea și colegul meu, Alex Buzică, despre mesajul Papei cu prilejul slujbei de înviere. De asemenea, au fost mai multe mesaje, inclusiv prefericitul Părinte Patriarh în pastorală vorbea despre nevoia de pace. Aș vrea să vă întreb, Părinte Antim, ajută apelurile la pace adresate de liderii spirituali? Pentru că în momentul de față, dacă ar fi să privesc așa la nivel global, cred că toți liderii spirituali ai lumii, indiferent de religie, de credință, toți au adresat acest apel la pace. Poate omul politic, poate liderul trecător într-o funcție extrem de înaltă, dar totuși lumească, să țină cont de aceste apeluri, poate fi influențat? Fără îndoială că da. Și dacă ar privi mai atent la ceea ce înseamnă propria sa credință, și ne referim aici la președintele Putin, ar trebui să reevalueze atitudinea sa față de acest război. În sensul în care nu poate ca un lider creștin ortodox să facă ceea ce face el acolo. Chiar dacă unii au spus că are sprijinul bisericii, eu nu comentez rațiunile de o parte sau de alta. El trebuie să înțeleagă și lucrul acesta trebuie spus permanent de orice lider religios, pentru că cel puțin în biserica creștină, cum spunea Sfântul Ambrozie al Milanului, împăratul este în biserică și nu este deasupra bisericii. Este un lucru foarte important pe care trebuie să-l țină în minte orice conducător lumesc. Împăratul este în biserică, conducătorul este în biserică și nu este deasupra ei. Și atâta vreme cât biserica îți propovăduiește și îți spune că trebuie să fii un om al păcii, tu n-ai voie ca lider laic, dar fiu al bisericii, să te ridici împotriva cuvântului lui Dumnezeu și a tot ceea ce înseamnă pacea. Ar fi fost și el chemat să dea ascultare acestui cuvânt mai important, această chemare la pace. Da. Și fără îndoială că toți liderii religioși în această situație trebuie să facă apel și să-l cheme la respectarea rânduielii așa cum și trebuie, pentru că nu ai cum să fii și ortodox și să-și pătezi mâinile de sânge. Tot cel care își pătează mâinile de sânge se cheamă un criminal. Ori biserica știm ce părere are despre criminali. Cred că nu mai trebuie să vorbim mai mult de justificarea războiului de care vorbeam înainte. Cred că asta trebuie să le lăsăm la mentalitatea aceea de evmediu. Și acolo trebuie să fie îngropate toate lucrurile de genul acesta. Dacă nu înțelegem să milităm și să luptăm pentru pace, nu am înțeles nimic din ceea ce înseamnă chemarea lui Dumnezeu și din ceea ce înseamnă chemarea bisericii. Și nu putem să intrăm în biserică. Același Sfântul Apostol, Sfânt Ambrozie al Milanului, a făcut un lucru care copleșește pe tot cel care citește
viața acestui mare sfânt. Și anume, când împăratul Teodosie, un împărat creștin, ca și țarul Putin, s-a apucat să pedepsească creștinii din Tesalonic, la vremea respectivă unul dintre orașele mari ale Imperiului, devenit creștin, printr-o care se răscoraseră în hipodrom, pentru că într-un caz fusese, ca să spunem noi așa, un incident nedorit la vremea respectivă și fusese linșat un alt ofițer reprezentant al puterii laice, pentru că acesta se dăduse la un tânăr foarte frumos, erau și atunci probleme de genul acesta, și atunci acesta a fost omorât de către respectivul. Și pur și simplu pentru că nu era o chestie doar de morală, caii nu mai dansau atât de frumos și nu mai făceau acele numere atât de spectaculare pe hipodrom, l-au linșat. Și atunci împăratul Teodosie a trimis armata ca o pedeapsă, dacă vreți, a tot ceea să pedepsească tot ceea ce însemna lezarea autorității imperiale. Da? Trimite cu un ordin secret, un emisar secret, că nu era Facebook și atâtea mijloace de comunicare în masă și mai ales pe cineva să revoce ordinul deja trimis, a ajuns emisarul la Tesalonic și a început omorul, măcelul. Și au murit în ziua respectivă, potrivit istoricilor, între 7 și 10 mii de oameni. Și ce face atunci Sfântul Ambrozie? Îi scrie o scrisoare împăratului creștin care făcuse acel măcel cumplit. Și scrie așa, să nu îndrăznești să intri în biserica lui Hristos, pentru că atunci va trebui să te pedepsezi de față cu tot poporul. Tu va trebui să te pocăiești pentru toate păcatele tale. Și pentru că împăratul a îndrăznit să intre în biserică, n-a făcut altceva decât să-l pună la canon. Și canonul acela a fost cumplit pe care i l-a dat. Numai că atunci împărații ascultau de biserică. Împărații ascultau de puterea divină. Pentru că avea dreptate Sfântul Ambrozie când spunea că împăratul este în biserică din punct de vedere spiritual și nu este deasupra ei. În ce privesc lucrurile acestea de ordin moral și de ordin spiritual. Trebuie să asculte de biserică și țarul Putin dacă vrea să fie membru și să fie fiu al bisericii. Și biserica acum trebuie să spună cuvântul și să fie fermă în această poziție a luptei acestea pentru ca pacea să redevină acolo. Și orice mesaj a oricărui lider religios în aceste condiții este binevenit. Este, ca să spunem noi, o oază de normalitate în toată nebunia pe care au declanșat-o acești oameni. Părinte Antim, ușor-ușor ne apropiem de finalul primei ore a dialogului nostru. Înainte de știri, foarte scurt, sunt curioasă cum arată viața unui călugăr într-o mănăstire bucureșteană. Pentru că atunci când te gândești la un monah, ai în minte un loc retras pe care monahul să-l sfințească prin rugăciunile lui. Care sunt provocările unei vieți cotidiene? Sunt mult mai multe decât acelea unui monah care viețuiește între zidurile unei mănăstiri liniștite, din zone liniștite. Dar să nu uităm că mănăstirile au fost totdeauna de două feluri. Și anume mănăstiri din acestea de liniște și mănăstiri de misiune. Schitul Măgureanu, ca și toate mănăstirile acestea de oraș, au această dublă misiune, pe lângă rugăciunile pe care trebuie să le înalțe pentru toată lumea, pentru pace, pentru binele omenirii, fără îndoială că se situează și această misiune de a fi un far călăuzitor pentru ceilalți semeni din lume. Și atunci, sigur că această misiune, dacă este înțeleasă, devine un lucru ușor și pentru un monah viețuirea în mănăstirea de oraș. Știți, eu le spun viețuitorilor care calcă pragul mănăstirii noastre și doresc să rămână, ca și celor care sunt în mijlocul orașului și mai cer câte un sfat, dau mereu exemplu Sfântului Simeon, noul teolog. Unul din cei mai mari și profunzi teologi ai bisericii noastre. Unul din cei mai mari mistici, pentru că anul acesta este dedicat de către Patriarhia noastră ortodoxă română
ca fiind anul comemorării sfinților isihaști, printre care la loc de cinste stă acest mare sfânt și care, paradoxal, a ajuns la o așa de înaltă trăire duhovnicească fără să stea spre deosebire de alți mari asceși și mari nevoitori în vreo peștere sau retras undeva. A fost secretar imperial în cancelarea imperială, se călugărește la mănăstirea Sfântului Mamant din mijlocul orașului și devine stareț al acestei mănăstiri mai târziu. Și a trăit viața în mijlocul orașului. S-a născut în Constantinopol și a murit în mănăstirea lui din Constantinopol. Practic a trecut dincolo de zidul mănăstirii în această rânduială monahală dintr-o înaltă demnitate, lucru care nu-i foarte ușor. Să te întâlnești în aceeași zi cu foștii tăi, prieteni, colegi cu care de multe ori ai păcătuit, ai făcut multe lucruri din acestea și să-i vezi mereu. Călugărul trebuie să fugă un pic de lume. Iată că dacă omul își dorește lucrul acesta, poate cu adevărat să răspundă acestor provocări pe care orașul le aduce pentru un monah. Mulțumesc că ne oprim pentru că vin știrile orei 1, după care reluăm dialogul nostru. Imediat după aceste știri, nu uitați, la Radio România Actualități, invitatul ediției, Părintele Arhimandrit Antim David, starețul Mănăstirii Schitu Măgureanu din București. Aici, București, Radio România Actualități. Ora exactă. Este ora 1. Bună seara, sunt Daniel Neguț și vă prezint știrile orei. O propunere legislativă privind reducerea săptămânii de lucru la 4 zile a câte 10 ore de muncă pentru angajații cu normă întreagă a intrat ieri în dezbaterea comisiilor din Senat. Mai multe informații ne oferă reporterul nostru Alina Stănuță. Parlamentarii PNL care au depus propunerea legislativă arătau în expunerea de motive că angajații care au copii ar putea accepta această transformare ca pe un impuls pentru petrecerea timpului liber pentru o perioadă mai lungă alături de cei dragi, adică 3 zile. Potrivit propunerii legislative, pentru salariații angajați cu normă întreagă, durata normală a timpului de muncă este de 8 ore pe zi și de 40 de ore pe săptămână. Această repartizare a timpului de muncă se stabilește de comun acord între angajator și angajat și poate fi de 10 ore pe zi, timp de 4 zile, cu 3 zile de repaus. Propunerea a ajuns și în atenția ministrului Muncii, Marius Budăi, care a spus că deocamdată nu va exprima un punct de vedere oficial înainte de a avea discuții cu experții și specialiștii, cu partenerii sociali sau cu sindicatele.
Alina Stănuță. Angajații din poliție și din penitenciare amână protestele din fața sediului PNL anunțate pentru astăzi. Potrivit unui comunicat comun al Federației Sindicatelor din Administrația Națională a Penitenciarelor și Sindicatului Polițiștilor SIDEPOL. Decizia a fost luată în urma discuțiilor purtate cu reprezentanții formațiunii. Astăzi, în cadrul Comisiei pentru Buget, Finanțe și Bănci a Camerei Deputaților, se dezbat amendamentele la proiectul legislativ privind adoptarea ordonanței de urgență care a înghețat salariile și pensiile românilor în plină criza scumpirilor și a creșterii facturilor la energie electrică și la gaze naturale. Votarea amendamentelor ar reduce discriminările salariale la care sunt supuși polițiștii militari și polițiștii de penitenciare față de ceilalți angajați din sectorul public, se afirmă în comunicat. Aprobarea ordonanței în forma sa inițială adoptată de Senat reprezintă o subminare a forțelor de ordine din România, ar conduce la deprofesionalizare poliției, armatei și penitenciarelor, întrucât ar elimina concurența la angajarea în sistem, spun sindicaliștii. Secretarul general adjunct al ONU pentru afaceri umanitare, Martin Griffiths, a anunțat că mâine va ajunge în Turcia, unde va discuta cu președintele Recep Tayyip Erdogan despre crearea unui grup de contact umanitar care să reunească Ucraina și Rusia, subiect despre care Ankara a fost deja informată. Martin Griffiths a mers la începutul lunii la Moscova și apoi la Kiev pentru a propune măsuri menite să faciliteze intervențiile umanitare în Ucraina, între care și o încetare a focului. El a afirmat ieri că Moscova nu pune încă armistițiile locale în fruntea priorităților sale. Kievul a primit favorabil propunerile ONU și și-a exprimat speranța că grupul de contact umanitar prevăzut în proiect va putea fi găzduit de Turcia. Ulterior, Griffiths a precizat și că intenționează să meargă din nou în Rusia, notează France Press. Și datele meteo, vremea va fi în continuare deosebit de rece în cea mai mare parte a țării. Vor fi precipitații local în zonele de munte, precum și în sudul și centrul teritoriului și pe arii restrânse în celelalte zone. La munte va ninge, în Transilvania și în zonele submontane trecător vor fi lapoviță și ninsoare. Iar în rest va ploua. Temperaturile maxime se vor încadra între 7 și 12 grade, 11 grade în capitală. Acum în București sunt 5 grade. Sport acum cu Răzvan Apostolescu. Bun găsit tuturor, jucătorul român de tenis Irina Bara și italianca Lucrezia Stefanini au fost învinse de cuplul american Sophie Chang, Angela Kulikov cu 6-4, 3-6, 10-8 în finala probei de dublu din cadrul turneului ITF de la Palm Harbor, Florida, dotat cu premii totale de $100.000. Jucătoarea română de tenis Ana Bogdan a reușit să acceadă pe tabloul principal de simplu al turneului WTA 250 de la Istanbul, dotat cu premii totale de $239.477, după ce a trecut de turcoaica Berfu Cengiz cu 7-5-6-3 în ultimul tur al calificărilor. Luni urma să joace și Sorana Cârstea, a doua favorită și campioana în titlu, contra belarusiei Alexandra Saznovici, dar programul a fost perturbat de ploaie și meciul a fost anulat, urmând să se dispute astăzi. Canalul rusesc Match TV a întrerupt pentru a doua oară transmisia live a unui meci din Bundesliga din cauza mesajelor antirăzvoi arătate în timpul duelului Arminia Bielefeld-Bayern München 0-3 de duminică. Primul meci întrerupt din cauza mesajelor pro-Ucraina și antirăzvoi a fost cel din 2 aprilie dintre Borussia Dortmund și RB Leipzig. În ambele cazuri, Match TV a explicat că interferența politicului în sport a fost rațiunea întreruperii transmisiilor. Știrile orei 1 se încheie și la Radio România Actualități continuă emisiunea Serviciul de Noapte realizată de Maria Țoghin. Serviciul de Noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Românii se pregătesc zilele acestea pentru întâmpinarea celei mai mari sărbători creștine, Învierea Domnului, despre miracol, credință, speranță și iubire, cu un invitat special, Părintele Arhimandrit Antim David, starețul mănăstirii Schitul Măgureanu din București. Aveți nevoie de un sfat, dacă aveți o întrebare, vă reamintesc că puteți să ne sunați la numerele de telefon 021-312-1054 sau 021-312-3644. De asemenea, ne puteți scrie pe paginile de Facebook Serviciul de Noapte cu Maria Țoghină și România Actualități. Părinte Antim, vorbeam chiar în timp ce se difuzau știrile despre misiunea bisericii. Care credeți că este în aceste zile misiunea bisericii? Aceea de a propovădui lumii
și a-L face prezent pe Dumnezeu în viața lor, a oamenilor. Vedeți, este un lucru bun ce s-a făcut și în timpul pandemiei. Dumneavoastră ați amintit că a mai crescut încrederea cetățenilor noștri în biserică în ce privește sondajele. Și e bine să fie așa. Dar trebuie să înțelegem că biserica nu poate să fie doar un agent social, să zic eu. Misiunea bisericii trebuie să fie într-adevăr una și din acest punct de vedere a tot ceea ce înseamnă ajutorarea semenilor. Este, să spunem noi așa, Evanghelia trăită a oricărui creștin. Că atâta vreme cât flămânzește celălalt în jurul tău, cât celălalt de lângă tine suferă, să nu uităm cuvintele Mântuitorului Iisus Hristos care ne spune că El suferă. Mie nu mi-ați făcut și mie nu mi-ați dat, spune Mântuitorul Iisus Hristos, atunci când se identifică cu fiecare sărac, cu fiecare neputincios, cu fiecare, iată, om care este în suferință, ca și cei din timpul nostru, nu, ca cei din război. Însă, misiunea principală a bisericii aceea este de a-L face pe Dumnezeu viu în sufletul nostru. Este cea mai importantă dintre toate. Toate celelalte trebuie să izvorească din ele. Și de aceea, dacă noi oarecum și biserica, o spun eu că cei de acolo de la Patriarhie nu pot să o spună atât de deschis, o spun eu aici, nu putem să facem din biserică doar un agent social. Și trebuie să vedem esența lucrurilor. E bine că se face milostenie multă, e bine că se ajută săraci, e bine că se fac centre. Nu putem să concepem misiunea bisericii fără ele. Dar parcă, nu știu, de Dumnezeu vorbim mai puțin în ceea ce înseamnă toată misiunea noastră, să nu uităm pe tineri. Să știți că tinerii de astăzi nu au nevoie doar de pâine, sau nu au nevoie de, au nevoie de o încurajare și de o mângâiere. Ori misiunea aceasta catehetică și de îndrumare a bisericii trebuie să fie prima. Niciodată în biserică nu a fost o concurență. Ele s-au suplimentat una pe alta. Misiunea noastră de propovăduire a cuvântului Evangheliei Mântuitorului Iisus Hristos cu cealaltă parte a misiunii sociale, cu Evanghelia concretă, trăită în Biserica Mântuitorului Iisus Hristos, cum spuneam. Și de aceea spun că de aici plecând, de la cuvântul lui Hristos care trebuie păzit în biserică cu sfințenie, de proprii credincioși, pentru că asta este cea mai mare provocare a societății de astăzi. Proprii noștri credincioși nu mai sunt atât de fideli cuvântului Mântuitorului Iisus Hristos. Fie neglijează, fie reinterpretează, fie sunt selectivi în tot ceea ce înseamnă mesajul Evangheliei, apelează la tot felul de tertipuri din astea, numai să nu creadă cum le cere biserica sau să creadă ceea ce spune biserica. Gândiți-vă că am fost întrebat de cineva mai zilele trecute la începutul postului, dar de ce trebuie să postesc eu așa și nu după capul meu? Și am spus, uite, vezi, în biserică, lupta aceasta o dau cei mulți, ca o armată, ca oaste. Și dacă tu te-ai înrolat într-o oaste, într-o armată, atunci nu poți să faci tu regulile așa cum îți cad ție bine la stomac. Nu. Sfântul Pavel este foarte lămuritor când spune că tot cel care se luptă la jocuri nu se încununează dacă nu s-a luptat după legile jocului. Este ca și cum tradus în termenul nostru, este ca și cum un sportiv vrea să se ducă într-o competiție sportivă și mai vrea și medalie, dar face și regulile. Nu se poate. Regulile sunt bine stabilite. Dacă trebuie să alergi și să dai un timp, timpul acela înseamnă un record care este deja bine stabilit și atunci tu trebuie să-l dobori în cel mai fericit caz. Sau dacă nu, să te integrezi ca să iei și tu o medalie în parametrii respectivi. Așa este și în Biserica Mântuitorului Iisus Hristos. Noi când ne ducem în biserică și ne înregimentăm în armata Mântuitorului Iisus Hristos, înseamnă că luptăm după regulile pe care le-au stabilit Sfinții Părinți, le-a stabilit Biserica, pentru că acestea sunt regulile unanim recunoscute, cele care ne duc sigur la o biruință, și în ce privește postul, și în ce privește nevoința noastră ascetică, și în ce privește celelalte lucruri,
toate sunt testate, toate sunt experimentate de 2000 de ani și noi nu mai trebuie să experimentăm ceva. Deci nu suntem pe un drum în care, pe care suntem lăsați așa la voia sorții să o bercăim, o fi bine, nu o fi bine, s-o întâmpla, nu s-o întâmpla, ajungem la finalitate respectivă sau nu. Toată experiența aceasta bisericii ne spune că ne ducem acolo unde trebuie dacă facem și dacă ne luptăm, așa cum ne spune Sfântul Pavel, după legile jocului. Iată un motiv pentru care creștinii de astăzi încep să nu mai înțeleagă. Ei, și aici începe toată problema bisericii ortodoxă privită astăzi atât de conservatoare, atât de împietrită și îndemnită, cum mai vreți să o numim, în tot ceea ce înseamnă regulile ei. Păi nu se schimbă Hristos. Aici trebuie să înțelegem că tot acela Sfântul Apostol Pavel ne spune că Hristos ieri, astăzi și în veac este același. Iar dogmatic vorbind, neschimbabilitatea dogmelor izvorăște din neschimbabilitatea lui Dumnezeu cel veșnic. De aceea noi avem aceeași biserică, de aceea avem aceleași reguli, de aceea avem aceeași morală și de aceea nu se schimbă nimic. Pentru că nu se schimbă Dumnezeu. Se schimbă, din păcate, omul și înspre rău este schimbarea omului. Și atunci Dumnezeu îi spune omului, creștinului nostru, în goana lui nebună, către nimic sau către peire, oprește-te și intră în această oaste care duce acest război și care, iată, te duce indiscutabil la o biruință sigură. Părinte, un ascultător ne scrie pe Facebook și interesantă întrebarea, pentru că probabil ați mai auzit-o pusă de-a lungul anilor. Credeți că afișarea preoților în bogăție și aur și în mașini scumpe afectează imaginea bisericii? Nu știu cine are mașini scumpe, eu nu am. Nu m-am preocupat să am, n-a fost punctul meu forte, nici măcar ahtiat, așa să spun eu, nici nu știu ce înseamnă mașină, că n-am carnet. Nu m-am ocupat de lucrurile acestea. Da, mai văd și eu. La mine, de pildă, când mă urc într-o mașină, trebuie să fie frumoasă și comodă. Restul nu mă interesează cât care are putere are pe sub capotă sau lucruri de genul acesta. Nu este punctul meu forte. Unii, da, văd și eu că sunt mai ahtiați. Problema mare însă este afișajul acesta este tocmai spulberat zilele acestea de cuvântul pe care l-a rostit Părintele Patriarh la Duminica Floriilor. Cine a fost atent sau s-a uitat a putut să vadă că Părintele Patriarh făcea apel tocmai la lucrul acesta. Și anume, ceea ce se va întâmpla în Miercurea Mare, când femeia cea păcătoasă se duce cu vasul de mir la Mântuitorul Iisus Hristos, mirul de nar, de mare preț, 300 de dinari făcea, o sumă destul de mare la vremea respectivă. Gândiți-vă că un sclav, prețul unui om făcea 30 de arginți, nu 30 de dinari, 10 sclavi, prețul la 10 sclavi, la 10 oameni. Atâta făcea mirul pe care îl varsă pe picioarele Mântuitorului Iisus Hristos, femeia cea păcătoasă. Și gest care îi scandalizează pe farisei și pe cărturari, până și pe Iuda, vânzătorul, care spune de ce s-a făcut risipa aceasta și nu s-a vândut prețul acesta cu 30 de arginți ca să fie împărțit săracilor. Și Hristos corectează grija lor pentru săraci. Lăsați-o și nu-i faceți supărare, pentru că pe săraci pururea aveți cu voi. Pe mine nu mă aveți pururea. Adică ceea ce trebuie să-i dai lui Dumnezeu, și aici ne referim, și știu, înțeleg la ce face referire creștinul nostru, că biserica ortodoxă este opulentă. Nu este opulentă. Slava bisericii pe care o vezi acolo, veșmintele frumoase din strălucitoare și așa mai departe, și toată lucrarea aceasta vizibilă ne duce și cu gândul la lucrarea aceasta invizibilă, la imaginea bisericii de dincolo, la împărăția cerurilor. Asta este imaginea vieții duhovnicești pe pământ. Aceasta este simbolistica. Asta este simbolistica. Gândiți-vă că Sfântul Ioan Gură de Aur, marele propovăduitor al pocăinței și al smereniei, purta veșminte din fir de aur, că asta era demnitatea lui de patriarh din Constantinopol, iar pe dedesubt haină în păr de capră, aspră, pentru că fusese un mare ascet
în munții Antiohiei. De acolo fusese promovat și adus în capitală ca să propovăduiască. Și de acolo acest mare dascăl al pocăinței și al smereniei a știut să nu-i uite nici pe săraci, dar a știut să arate toată această demnitate, pentru că asta este imaginea bisericii, este imaginea împărăției cea strălucitoare, cea în chipul luminii a împărăției Mântuitorului nostru Iisus Hristos. De aceea niciodată nu poți să le excluzi. Ele oarecum trebuie să sunt complementare în biserica Mântuitorului Iisus Hristos. Trebuie să ai grijă și de ce înseamnă înfrumusețarea bisericii și toată lucrarea aceasta pe care biserica trebuie să o facă, iar pe de altă parte și grija săracilor. Să nu uităm că niciodată strămoșii noștri n-au dat bisericii ce era mai rău sau ce mai era de prisos prin casa noastră a românilor, nu. Părinte, mai avem un telefon în direct, o să vă rog să vă puneți căștile, să salutăm pe ascultătorul nostru. Bună dimineața, bun venit la serviciul de noapte. Nu știu dacă vorbiți cu mine, eu sunt Teodorul Stămate. Vă ascult, domnule Stămate. Stămate, vă rog. E o greșeală de două generații, mă rog, așa a rămas. Numele meu este Teodorul Stămate, s-a născut pe 1 ianuarie 1973. Cred că suntem de aceeași generație, părinte. Să rămână, părinte, să rămână, doamnă. Trebuie să vă zic, nene. Bună dimineața. Că sunteți un pic mai în vârstă decât mine. Părinte, am ascultat cu mare atenție ce a spus și multe dintre lucrurile pe care le-a spus dumneavoastră, să știți că și eu le-am gândit de-a lungul anilor, dar n-am reușit niciodată să le articulez atât de bine ca dumneavoastră. Dumneavoastră aveți alt fel de a gândi și alt curaj. Dumneavoastră aveți curaj. Eu n-am avut atât curaj. Când am ascultat chestia aia de la 18 ani, în secuime, m-am închinat. Eu la 18 ani mă țineam numai de prostii și de fotbal și de băutură. Mă țineam de băutură cu proștii mei, cu nebunii mei. Acum să zicem așa, fiecare cu darul lui. Da, darul subtului. La noi se spune darul subtului. Cred că e singurul popor unde se spune că are darul subtului. Nu defectul subtului de băutură. Mă rog, multe prostii am. Sunt păcătos și eu nu prea mă duc la biserică pentru că nu mă consider demn. Am 3-4 prieteni preoți foarte buni, dedicați, cu vocație. Cu unul am copilărit. Mare preot, bun de tot. E omul meu de încredere. La el mă duc și mă spovedesc, dar nici nu mă lasă să mă spovedesc, că zice știu. Știu ce ai făcut. Știu că ești un păcătos și un nenorocit. Mă rog, am construit o familie, am construit o casă, mai multe am construit. Am reușit, între ghilimele, să le pierd. Părinte, eu am o întrebare pentru dumneavoastră. Vă ascult. Cum poate cineva să fie făcut sfânt din punct de vedere tehnic? Pentru că eu consider că Ana Politkovskaya, marele jurnalist rus, care în 2004 a scris Rusia lui Putin, în care a spus clar, Putin este diavolul și aveți mare grijă cu el. Și în 2006 a fost asasinată. Și toată lumea știe de cine a fost asasinată. A fost asasinată în holul blocului ei, cu vreo 7 gloanțe de Makarov în cap și în inimă. Eu consider că Ana Politkovskaya, e o părere personală, eu sunt nimeni, eu sunt întâmpit, sunt, bine, printre altele sunt și scriitor, am două cărți publicate, mă rog, nimeni nu vrea să le citească, ba da, le citește, am vreo mie de cititori. Cum poate fi Ana Politkovskaya făcută sfântă? Mulțumim mult de tot. Ana Politkovskaya era sfântă. Mulțumim mult de tot pentru întrebarea dumneavoastră. Există un proces, îl numim noi așa, al canonizării oricărui sfânt. Și orice sfânt nu este canonizat de cineva, ci este, să spunem noi, lucrarea bisericii. Lucrarea bisericii celei vii, care urmărește în primul rând dreapta credință a celui care este canonizat. Este primul criteriu, pentru că există mai multe criterii după care este evaluată o canonizare, adică o proclamare solemnă în rândul sfinților. Pentru că sfinții la Dumnezeu sunt sfinți, nu-i facem noi. Noi de multe ori în ceea ce privește canonizarea sfinților nu avem ochii atât de divini și deschiși să vedem ce e la Dumnezeu în cer. De pildă, facem această mare greșeală cu sfinții închisorilor comuniste.
acolo nu mai trebuie să avem niciun fel de explicație. Parcă ne temem. Bacă au fost legionari, bacă au fost de altă coloratură politică, bacă s-a întâmplat, bacă în sus, bacă în jos. Problema mare este că oamenii aceștia, da, mulți dintre ei au intrat pe niște criterii de genul acesta în închisorile comuniste. Dar Dumnezeu i-a scos pe partea cealaltă sfinți și noi asta nu trebuie să uităm. Luați de pildă scrisorile lui Valeriu Gafencu, ca să vă lămuriți, un pui de legionar, da? Să nu mai învârtim după deget, că n-avem cum să ne ascundem de lucrul acesta. Dar când citești scrisorile lui Gafencu dinainte de a muri, omul acela îți dai seama că era curat ca lacrima, că nu mai avea aceeași concepție, aceeași mentalitate și același crez politic ca atunci când s-a dus în închisoare. Își ispășise și păcatele acestea ale tinereților și na, pentru că orice tânăr are idealuri. De aceea, criteriul acesta al dreptei credințe este primul criteriu. Noi nu trebuie să ne uităm la ce zic unii și ce zic alții. Atâta vreme cât este credința aceasta vie în Mântuitorul Iisus Hristos și curată, atunci fără îndoială că un om poate în primul rând să fie un candidat la sfințenie. Al doilea criteriu este trăirea aceea în Duhul Evangheliei lui Hristos. Această trăire care, cum să spun eu, e puricată, luată la bani mărunți de către biserică printr-un proces foarte amănunțit. Și vedeți, aici este marea frumusețe a lucrării lui Dumnezeu în rândul sfinților. Că avem calendarul nostru plin de desfrânate, de prostituate, de tâlhari, de hoți și de așa mai departe, dar care toți s-au pocăit, adică și-au îndreptat viața. Nimeni din cei care nu și-au îndreptat viața, cel puțin pe patul morții, să zicem noi așa, nu pot fi declarați sfinți. De pildă, în rândul martirilor, ei au arătat această pocăință prin înșe sângele lor. Mai mare dragoste decât aceasta, spune Mântuitorul Iisus Hristos, nimeni nu poate să aibă decât să-și pună viața sa pentru prieteni și pentru mine. Lucrul acesta, când martiriul intervine, șterge toate celelalte păcate. La toți ceilalți oameni trebuie urmărit această trăire duhovnicească care trebuie să existe. Și sigur, după aceea, facerea de minuni este un alt criteriu și mai ales evlavia aceasta populară. Vedeți, de ce se duce atâta lume la Părintele Arsenie Boca? Chiar e o chestie așa, efect de turmă să lumim noi la modul acesta general? Nu, oamenii aceia simt ceva. De ce noi nu ne grăbim? Niciodată biserica nu se grăbește. Și fiți sigur, și cei care se roagă la Părintele Arsenie Boca și cei care se roagă la ceilalți sfinți sunt ascultați de Dumnezeu. Înainte, procesul acesta de canonizare nu era o chestie atât de tehnică, să o numim noi așa. Era un proces mult mai larg. Am amintit de acela de Sfântul Simeon Neolteolog mai înainte. Ei, Sfântul Simeon Neolteolog a avut un cult deosebit pentru părintele său, Simeon Evlaviosu, așa era numit, duhovnicul său și părintele său, și pentru care făcea procesiuni și a iscat un întreg război cu ceilalți din capitală și cu cei care nu înțelegeau nici lucrarea Sfântului Simeon Evlaviosu, nici lucrarea Sfântului Simeon Noul Teolog, ucenicul său. Și tot felul de dispute din asta se nasc și astăzi. A fost, nu a fost sfânt, pentru că asta este neputința omenească. Omul trece și vede sfântul prin propria lui mentalitate. Sau cum spunea Părintele Patriar Teoctist, de unul care se împotrivise la canonizarea Sfântului Ștefan cel Mare, îmi spunea mie, zice, măi, dacă ăla nu e sfânt, crede că nu mai este niciunul. Am înțeles, de judecăm toții cu propria noastră minte. Cu propria noastră trăire. Dacă noi nu găsim nimic bun în noi, ne este foarte greu să vedem lumina din celălalt. Și atunci toată patima aceasta în jurul canonizării unui sfânt sau declarării, proclamării unui sfânt, este generată și purtată de diavol. Diavolul, urâtorul binelui,
care nu, te face pe tine om să nu vezi în celălalt, cleric de multe ori, laic de multe ori, nu te lasă să vezi în celălalt lumina pe care Dumnezeu a pus-o acolo și lumină care strălucește. Ca asemenea luminii care nu poți să o pui, cum spune Mântuitorul Iisus Hristos, sub obroc, ci trebuie pus în sfeșnic. Dumnezeu pune lumina în sfeșnic. Noi ne uităm și într-adevăr începem să vedem că lumina aceasta strălucește în întunericul lumii acestea pentru noi. Pentru că, aceasta este marea lucrare a Sfințeniei. Pentru că vorbeați despre lumină, creștinii romano-catolici deja trăiesc sărbătoarea învierii, în timp ce ortodoxii și greco-catolici au intrat în săptămâna mare, după Duminica Florilor. Duminica Florilor este ziua în care se prăznuiește intrarea Mântuitorului în Ierusalim. Părinte Antim, cum ne pregătim să trăim miracolul învierii? Pentru că numai decât e sâmbătă. Sigur că această perioadă a săptămânii cele mari este o perioadă de pregătire intensă în biserică și, în primul rând, noi trebuie să înțelegem, în calitate de creștini, că trebuie să participăm la întreaga viață a bisericii. Și acesta este sfatul pe care îl dau și Domnului care ne-a sunat mai înainte. Să meargă la biserică, să-și aducă aminte de fiori acei ai copilăriei când participam cu toții la slujba deniilor și rememoram momentele din ultimele, nu? Momentele acestea, ultimele zile din viața Mântuitorului Iisus Hristos. Și nu este doar o simplă comemorare. Pentru că noi trebuie să înțelegem de ce trebuie să participăm la biserică, de ce să ne ascultăm de acasă, de ce nu să nu citim Scriptura de acasă și trebuie să o auzim în biserică, mai ales în această săptămână, să citesc aproape cele patru evanghelii în biserică. Câți dintre creștinii noștri care au timp, adică pensionari, cei care sunt liberi, cei care ar putea să meargă la biserică, participă la aceste citiri biblice, de pildă. Este trist când biserica nu mai este prezentă în cele în care ar trebui să fie și în ce ar trebui să fie prezentă. Nu la o simplă comemorare, pentru că nu ne ducem să comemorăm ceva care s-a întâmplat acum 2000 de ani sau într-un anumit moment istoric, ci noi ne ducem în biserică să fim contemporani cu Mântuitorul Iisus, să trăim aceleași momente pe care le-au avut cei care au rămas fideli Mântuitorului Iisus Hristos. Aceasta ar fi primul gând pe care trebuie să-l punem noi la suflet în aceste zile. Și ca urmare, să ajungem aici, ar cam trebui să mai lăsăm din gâlceava cu lumea, inclusiv cu războiul. Pentru că, vedeți, astăzi nu trebuie să fii pe front, vine frontul la tine. Prin tot ceea ce înseamnă informație, prin tot ceea ce înseamnă și te tulbură. Așa este. Ori concentrarea aceasta pe ceea ce este important, mai de preț este o rugăciune decât tot ceea ce înseamnă informarea noastră în zilele acestea. Mai de preț ne este umilința aceasta pe care trebuie să o arătăm înaintea Mântuitorului Iisus Hristos și smerenia noastră în rugăciune față de frații noștri care se află în suferință decât am vedea noi cu ochii noștri pătrunzători sau cu mintea noastră pătrunzătoare unde este adevărul. Noi nu putem să vedem adevărul cu adevărat, adevărul adevărat, decât atunci când suntem ucenicii Mântuitorului Iisus Hristos și privim cu ochii lui Hristos și gândim cu mintea lui Hristos. De ce spunea Sfântul Apostol Pavel, le spunea creștinilor din vremea lui și ne spune și astăzi, noi avem mintea lui Hristos. Păi ar trebui să ne întrebăm zilele acestea că Hristos merge și pătimește pentru noi, se răstihnește din nou pe cruce, dacă nu cumva noi suntem cei care răstihnim. De vreme ce, asemenea celor din vremea lui care l-au răstihnit, nu înțelegem nimic din jertfa sa răscumpărătoare. Dacă pentru noi a venit Hristos și pentru noi s-a răstihnit, atunci și noi trebuie să ne răstihnim în ceea ce privește păcatele și să nu fim niciodată piatră de poticneală pentru semenul nostru, pentru cei din jurul nostru, pentru că din mâinile noastre se va cere sufletele și sângele celor care, iată, astăzi pătimesc într-un mod, cum nu, până la moarte. Deci nu trebuie să facem abstracție de ceea ce se întâmplă lângă noi în aceste vremuri tulburi. De aceea, în această săptămână, să avem imaginea aceasta că Hristos
nu numai Ucraina, în Ucraina, ci în toate locurile acestea în care oamenii suferă. Fie de lipsa de mâncare, fie că sunt izgoniți de la casele lor, fie că au alt fel de suferințe, inclusiv cele sufletești, pentru că este atâta lume tristă, atâta lume care n-are niciun fel de mângâiere pe pământul acesta și mai are niciun fel de speranță, să nu uităm că pentru ei Hristos se urcă din nou pe cruce și se urcă singur. Ei, noi trebuie să, dacă suntem urmăritori ai Mântuitorului Iisus Hristos, trebuie să știm cu adevărat să ne răstihnim în ceea ce privește păcatele noastre, să ne răstihnim pe omul cel vechi, cum ne învață același Sfântul Apostol Pavel, și astfel să fim asemenea și lângă Mântuitorul Iisus Hristos, pentru că asta ne cere El, asta înseamnă îndumnezeirea noastră. Să fim următori Mântuitorului Iisus Hristos și să ajungem asemenea Lui, nu la în ceea ce privește tot ceea ce înseamnă natura divină, ci și lucrarea Harului pentru noi. Ne oprim pentru câteva minute, după care revenim iarăși în direct și continuăm dialogul cu Părintele Antim David. Serviciul de noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Mi-a fost ușor să te iubesc, nimic complicat și deloc prostesc. A fost ușor, dar mi-a fost mai greu să te găsesc. Era locul la mine în piept, post vacant pentru un rege mai drept. Real sau concept, mă întrebam, prea banal, oare cât am să aștept? De atelp și până la cer, de la mal și până ușor să te iubesc, să mă izbesc și apoi să mă topesc. A fost ușor, dar mi-a fost mai greu să nu greșesc. Nevorbitul meu cuvânt, verbul înfrânt, risipit de vânt, am să să rostesc, te iubesc, prea banal, să mai bine să-ți cânt. De la tâlp și până la cer,
Părinte Antim, anul trecut, tot la miezul nopții, tot într-o emisiune, Serviciul de Noapte, discutam cu părintele Visarion Alexa despre perioada pandemiei, despre momentele în care bisericile au fost goale de teama unui virus nevăzut. Acum pare că revenim la viața de dinainte de pandemie. Ce lecții am avut cu toții de învățat din acea perioadă? Că omul de multe ori se chema să fie pusnic. Și pustie nu înseamnă să-ți iei cortul, să-ți iei lumea în cap, cum ar zice românul, și să te duci într-un loc din acesta liniștit. Când Mântuitorul Iisus Hristos spune, sau apostolul zice în numele lui Hristos, ieșiți din lume și vă osebiți, zice Domnul, și de ce este necurat să nu vă atingeți, cam aceasta ar fi echivalentul fugii de lume. Dacă citim tot ceea ce înseamnă experiența, cărțile de experiență monahală și nu numai, cele de spiritualitate creștină, la acest lucru suntem îndemnați. La o intrare în interiorul nostru. Când Mântuitorul Iisus Hristos vorbește despre rugăciune de pildă, spune așa, când te rogi, intră în cămara ta și roagă-te tatălui tău nascuns și tatăl tău care vede nascuns îți va răsplăti ție la arătare. Când vorbește de cămara ta, nu înseamnă să te duci în cămara de lângă bucătărie, de unde ții alimente, ci vorbește de interiorizarea omului. De suflet. De suflet. Intră în interiorul tău. Închide ferestrele simțurilor prin care pătrunde păcatul în lume. Văzul, auzul, gustul, pipăitul și mirosul, cele cinci simțuri ale omului, care sunt ca niște fereste, ca niște receptori. Și dacă nu știi să te interiorizezi și să închizi tot ceea ce înseamnă zgomotul lumii acesteia, nu te poți ruga cu adevărat. Nu poți să ajungi la măsura acelei rugăciuni curate. Și de aceea noi în această perioadă am avut această posibilitate să devenim pusnici. Eu în prima predică, de atunci când s-au impus acele măsuri de restricție, acest lucru le-am spus credincioșilor care nu mai erau în biserică, dar care erau în online, le-am spus-o, încercați să vă faceți pusnici în propriile voastre case, să vă interiorizați mai mult, să puteți să vă rugați mai mult și să faceți prezența lui Dumnezeu vie în sufletul vostru prin tot ceea ce înseamnă nevoința duhovnicească, pentru că numai așa veți rezista. Gândiți-vă, când, pentru omul de astăzi care nu știe să facă lucrul acesta, bulversarea aceasta sufletească este atât de mare pentru că nu are reperele propriile sale existențe. De unde vii și ce pleci, unde pleci, ce trebuie să faci, pe care coordonată și pe la ce punct ești al vieții tale și mai ales ce trebuie să faci în raport cu Dumnezeu. Dacă lucrurile acestea sunt stabilite foarte clar, atunci și drumul vieții noastre devine foarte, foarte limpede. De aceea, interiorizarea aceasta a fost, cred că, cea mai mare provocare și mulți au căzut examenul acesta. Mă uitam, de pildă, pe o statistică din Statele Unite, că a crescut numărul celor care s-au prezentat în online la divorț cam cu 20%. Ceea ce este nu așa, este de-a dreptul catastrofal în ceea ce privește familia. Gândiți-vă că oamenii aceștia, care de plecau de dimineață și se întorceau seara, mai se certau un pic dimineața, sau se împăcau seara, au fost nevoiți să stea unul lângă altul. Și lucrul acesta nu l-au putut face. N-au trecut acest examen. Este o mare provocare și atunci sigur că au prezentat în electronic cererile de divorț, ceea ce este îngrijorător. E, că la noi lucrurile erau așa, să devii întâi pusnic ca să poți înțelege, să te poți înțelege pe tine și pe celălalt de lângă tine, era în tradiția noastră săsească, din Ardeal. Da. Nu? Acolo era camera împăcării. Înainte de a se pronunța divorțul, în ultimă instanță, comunitatea mai făcea un ultim gest. Și anume, în camera, în turnul săsesc acela al bisericii, era o cameră numită camera împăcării, unde cei care voiau să divorțeze erau puși și închiși cu cheia,
Aveau un singur pat, un singur castron și o singură lingură. Și le se ducea mâncare. Și acolo trebuia să stai unul lângă altul, să folosești aceleași lucruri și să te regăsești cu celălalt. Și dacă nu ajungeau să facă lucrul acesta, în ultimă instanță erau lăsați cam o lună de zile. Îmi povesteau sașii noștri din Ardeal cât am stat acolo. Și atunci se proclama divorțul cu adevărat. Deci iată, noi n-am știut să stăm pusnici cu noi înșine, n-am știut să fim pusnici, duhovnicește vorbind, cu cei din jurul nostru, cu familia noastră și cu adevărat să încercăm să dăm sens acestei mari șanse de a mai renunța un pic la goana aceasta după lume. Să mai vezi și tu cum crește copilul tău, să mai vezi. Îmi spunea un părinte mai ironic, zice, cred că o să crească natalitatea, zice, în perioada asta. Bine ar fi fost, dar uite că nici acest lucru nu s-a împlinit. Adică multe din șansele acestea pe care le-am avut într-o formă sau alta, le-am ratat. Mai avem un telefon în direct, să nu-l ratăm pe ascultătorul nostru. Bună dimineața! Bună dimineața și Doamne ajută și sănătate și Doamne ajută și părintele lui Antim. Doamne ajută. În numele meu. Părinte, sper să nu lungesc vorba prea mult. Eu am o durere foarte mare în suflet la ora actuală. Întrucât am avut o experiență după ani grei de lipsă totală de legătură cu biserica, întrucât mama mea a fost romano-catolică, tatăl meu fiind greco-catolic, ei fiind necununat, eu fiind născut din această relația lor și după cuvântul mamei mele, dintr-o greșeală te-am botezat ortodox, eu crezând că tatăl tău el este ortodox, fiind în armată și eu am născut în această perioadă, n-am știut că el nu este ortodox și te-am botezat din greșeală. Mm-hmm. Am trăit în afara bisericii până la vârsta de 39 de ani. Când am ajuns în Anglia, și am început, când am lucrat acolo în Anglia în 2010, am început într-o noapte, fiind taximetrist acolo și lucrând de noapte, să văd foarte mulți oameni cu duhuri rele. Am început să văd duhurile acelea rele din oameni. Așa de tare s-a amplificat această vedere în fiecare zi, inclusiv ziua în amiaza mare, încât am fost disperat, am fost speriat, nu știam ce se întâmplă. Am început să umblu prin biserică, adică să caut un preot cu care să vorbesc. Am luat bisericile la rând din Anglia, începând cu cele anglicane, catolice, protestante, ce am mai găsit acolo, până am ajuns în final, pentru că niciuna n-am găsit să simt că aici ar putea să fie un adevăr, să găsesc un răspuns, am ajuns în final la mănăstirea Essex, unde acel părinte de la acea vreme, părintele Nicolae Zaharov, m-a aștepta, știa că voi veni. S-a întâmplat un lucru mare, foarte succint, știa toată viața mea. Eu, într-un plâns, într-o descărcare, am spus că nu mai pot, nu mai rezist cu această vedere. Părintele, am înțeles că a făcut un fel de spovedanie cu mine, era prima experiență a mea, n-am știut până atunci ce înseamnă spovedanie, n-am știut ce-i Sfânta Împărtășanie, Sfânta Anafură, n-am știut, am auzit în jurături cu acest cuvânt, Anafură. Și când m-am împărtășit a doua duminică, întrucând părintele acesta mi-a spus că a venit vremea ca eu să mă unesc cu Hristos. Eu atât am putut să spun, părinte, și unde este Hristos ca să mă unesc cu El? Că eu nu știu. Și cum să mă unesc cu El? Vă dați seama ce naiv eram, nu știam nimic. Și atunci părintele mi-a spus,
că duminica următoare voi fi așteptat. Dar acum Hristos este și mi-a arătat spre altar. Acolo este. Dacă vrei să-i spui ceva, du-te, pune-te în genunchi și spune ce dorești tu. Părinte, am avut o experiență care nu știu dacă foarte multă lume, eu am mărturisit aceste lucruri la foarte mulți oameni. Mm-hmm. Am simțit în fața altarului când m-am pus în genunchi și am plâns în hohote, am simțit o îmbrățișare. Am fost îmbrățișat. Am simțit o căldură foarte mare, foarte puternică și plină de dragoste. O dragoste cum n-am mai simțit niciodată în viața mea. Mama mea, care m-a iubit foarte mult, ea n-a fost capabilă să-mi ofere așa o iubire cum am simțit eu în acele momente. Dacă aveți o întrebare sau un mesaj pentru părinte, pentru că se termină emisiunea. A, se termină emisiunea. Mă iertați atunci. Am vrut să-l întreb pe părinte, întrucât eu atunci, după ce m-am împărtășit, am primit niște daruri care au durat timp de un an de zile, până când eu am avut o cădere. Într-un păcat cu o fată, eu fiind singur la acea perioadă. Și după acea cădere am simțit o trădare foarte mare față de Dumnezeu. Am plâns aproape 2 ani de zile. Eu de atunci n-am mai putut să-mi revin, pentru că nu pot să vă spun acum, dar au fost foarte multe daruri de care eu n-am fost conștient, foarte multe. S-au și întâmplat foarte multe. Eu de atunci am tot încercat să-L regăsesc pe Dumnezeu. Nici în ziua de astăzi n-am mai reușit să simt ce am simțit atunci la prima împărtășanie. Doar am primit câteva semne în această perioadă și nu știu la ora actuală încotro să mai merg. Am încercat cu foarte mulți preoți. Am făcut spovedanii, peste spovedanii. Mulțumim mult de tot. Haideți să ascultăm răspunsul părintelui Antim. Da, am înțeles despre ce este vorba. Primul meu sfat este să stabiliți totuși o legătură cu un părinte duhovnic bun și să vă țineți de sfaturile pe care vi le va da. Și sunt convins că Dumnezeu are grijă să vă scoată și din starea aceasta. Acum, ce trebuie să înțelegeți dumneavoastră? Niciun creștin nu trebuie să caute experiențele mistice deosebite. Dar, vedeți, în marea noastră neputință, Dumnezeu ne dă aici pe pământ, să le numesc așa, niște puncte de sprijin. Pentru că pe drumul acesta al vieții este foarte greu să crezi în Dumnezeu atâta vreme cât nu înțelegi. Taina credinței înseamnă să împărtășești ceva pentru tine din ceea ce de fapt n-ai văzut nimic. Omul este pus, cum îmi place mie să spun, în fața unui perete în ceea ce privește credința și trebuie să citească prin acel perete. Și îl face prin toată nevoința lui și prin toată lucrarea lui, îl face să dispară. Este peretele cel de mijloc al vrajbei, cum îl numește Sfântul Pavel, care nu dispare decât atunci când ne punem pe treabă. Dar omul este tentat ca întâi să vadă drumul clar și să nu se lupte niciodată cu peretele acela. Ei, și atunci Dumnezeu intervine în neputința omului și îți mai pune câte un punct din acela de sprijin și îți mai pune câte ceva pe care să te razeme atunci când o să vină valurile acelea puternice și mari. Dar nu aceste lucruri trebuie să le străiască omul. Știți, când Dumnezeu te ține într-o smerenie de genul acesta și nu mai vezi lucru pe care l-ai pierdut, nu trebuie să deznădăjduiești. Este singurul lucru pe care trebuie să-l faceți. Să vă vedeți liniștit de drumul acesta al credinței și al nevoinței duhovnicești cu aceeași dedicație și cu aceeași trăire ca și cum ați fi permanent în raiul acela pe care l-ați avut. Și atunci lucrurile încep să se așeze. Și în supovățuirea duhovnicului veți ajunge să faceți lucrul acesta. Eu am avut odată o creștină care avusese darul rugăciunii inimii, lucru rar în lume la creștinii de astăzi.
și care se dusese la un duhovnic mai puțin experimentat și a spus despre ce este vorba și a zis, a, nu te mai ruga, că nu e bine ce faci. Și sigur că a pierdut darul rugăciunii. Și am spus-o atunci când a ajuns la mine, am zis, ai avut darul rugăciunii inimii, treaba ta de acum înainte este să te lupți, să le redobândești. S-ar putea ca Dumnezeu să-ți dea această mângâiere să le redobândești, s-ar putea că să nu simți prezența rugăciunii din nou în sufletul tău. Treaba ta însă este să te rogi. Tot restul vieții cu aceeași intensitate și cu aceeași căldură și momentele acelea de bucurie și de trăire duhovnicească să-ți fie punctele de sprijin pe care te vei duce mai departe în ce privește lupta duhovnicească. Părinte, ne apropiem ușor-ușor de final, dar aș vrea în câteva minute să ne spuneți povestea mănăstirii Schitu Măgureanu. De ce vă rog acest lucru? Pentru că eu, de exemplu, de peste 30 de ani trec zilnic pe lângă mănăstirea Schitu Măgureanu și am văzut în ultimii 10 ani cum a început să revină ușor-ușor la viață. Sigur, dar noi ne știm mai de mult. Ne știm de ceva ani și sigur nu i-am revăzut aici la Schitu Măgureanu atât de des. Ei, fiecare loc își are o taină a lui. Vedeți, și taina locului acestei a Schitului Măgureanu este una care se pierde în negura vremurilor pe de o parte, pe de altă parte neputințele multor oameni care au trecut pe aici, pe de altă parte în lucrarea duhovnicească pe care a făcut-o Dumnezeu aici, una tainică. Și un loc pe care Dumnezeu l-a ales prin veacul al XVII-lea să fie loc de rugăciune din timpul lui Matei Basarab, și sigur să fie un loc de rugăciune monahală în diferite momente din acestea grele pentru istoria Bucureștiului și zbuciumată, cum a fost cea acestui oraș. Nu vă mai dau date din acestea istorice grele. Vă spun că suntem la a treia biserică, că de pildă la a doua biserică o bijuterie a fost dărâmată de cei care înțelegeau restaurarea într-un anumit moment istoric a ceva, dărâmăm, dăm jos și punem noi ceea ce vrem în loc, tot felul de lucruri de genul acesta. Dar într-o formă sau în alta, ca de la rugăciune aici, în dealul Cismigirului, nu s-a stins niciodată. Și acesta este lucru cel mai îmbucurător. Însă odată cu venirea Părintele Patriarh Teoctist Daniel în scaunul de Patriarh al Bisericii Ortodoxe Române, s-a decis ca o parte, măcar o parte din fostele mănăstiri ale Bucureștiului, de care orașul a fost vitregit, faima și slava acestui oraș, încă din Evul Mediu, să fie readuse la viață. Toți călătorii străini remarcau acest lucru, frumusețea bisericilor și a mănăstirilor din acest oraș. Multe au fost desființate cu secularizare, altele s-a strâns așa ca un cerc în jurul lor, așa cum a fost și în cazul Schitului Măgureanu, rămânând doar un petic de pământ în colțul Cismigiului, care și el în vechime apărținuse mare parte acestui schit. Era locul de refugiu al călugărilor, partea aceasta de parc. Ei, astăzi ne bucură că totuși noi călugării de astăzi mai avem această posibilitate să ne mișcăm pe acolo prin această frumoasă grădină a Cismigiului, din păcate mai neîngrijită astăzi ca altă dată. Să audă autoritățile și să se mai miște, așa le mai ghiontim și noi cât putem, pentru că nu poți să ai o grădină a raiului neîngrijită. Asta este imaginea neputinței noastre de oameni care nu mai știm ce avem de făcut pe pământul ăsta. Adică să facem din locul acesta pe care Dumnezeu ne l-a dat ca loc al viețuirii noastre, ca loc al sărășuirii noastre, să facem o grădină, imagine a cerului până la urmă. Ei, sigur că asta căutăm să facem și noi acum, să mai punem la punct cele ce au fost stricate altădată, pentru că s-au luat din mult din proprietăți, au fost dărâmate bisericile una după alta, tot felul de lucruri de genul acesta. Să nu uităm că statul modern, apropo de cine are dreptate și cine nu are dreptate, de corectitudine politică sau de altceva, statul modern a dărâmat mai multe biserici în București decât le-au dărâmat Ceaușescu. Asta este realitatea. Că toate instituțiile publice ale statului modern, începând de la Ateneu,
ce vreți dumneavoastră, cec și așa mai departe, toate chestiile acestea de, de clădiri frumoase pe care le avem noi astăzi și ne uităm cu mândrie la ele și e bine să facem lucrul acesta, sunt făcute pe terenurile la unele biserici sau mănăstiri care făceau altădată faima acestui oraș. Era acea stare de fierie când începea duminica dimineața să bată clopotele de la cele aproape 200 de lăcașuri de cult câte existau la vremea respectivă în, în acest oraș. Aceasta era frumusețea. Sigur că reînviem câte ceva din acea tradiție, înțelegem că vremurile merg într-o anumită direcție, nu poți să te pui împotriva acestui curent, dar în aceeași măsură tare bine ar fi să înțelegem că trebuie să îmbinăm tradiția, iată, cu prezentul și aici în coasta Cismigiului să mai facem aici un loc în care să ne putem regăsi noi cei care am fost rânduiți de Dumnezeu să ne naștem în acest oraș sau în cazul meu să fim venetici, cum ar fi zis, sau cum ar fi zis ardeleanul viitură. Părinte, câți călugări sunt acum la Schit? Suntem doar 5 viețuitori pentru că atâta spațiu avem. Și ce vârste au? Sunt destul de tineri. Cel mai tânăr are 22 de ani și cel mai bătrân are 49. 48-49. Multă sănătate și putere. Mulțumim. Am ajuns la final, dar n-aș vrea să închidem această ediție fără să vă rog să le adresați un mesaj de suflet ascultătorilor postului public de radio. Aș vrea să le spun că, iată, intrând în săptămâna pătimirilor Mântuitorului Iisus Hristos și îndreptându-ne spre învierea sa din morți, să încercăm și să luptăm ca mesajul Evangheliei sale, ca jertfa pe care El a împlinit-o aici pe pământ pentru noi și pentru mântuirea noastră, să o facem vie în sufletele noastre. Să nu fim doar niște spectatori a tot ceea ce se întâmplă în lumea aceasta, ci să fim cu adevărat parte integrantă din lucrarea pe care Dumnezeu o face în lume, prin noi și prin semenii noștri. Și așa făcând, un frate ajutat de alt frate să fie ca o cetate tare și neclintită, așa cum ne învăța înțeleptul Solomon. Așa să ne ajute Dumnezeu. Dialogul nostru nocturn a ajuns la final. Părinte Antim, vă mulțumesc pentru prezență și vă mai aștept aici la Radio România. Cu mult drag! Mâine noapte o nouă ediție interesantă semnată de colegul meu Felix Crainicu. Luminița Voinea și Luciana Gingărașu, redactori, Adriana Anica, Cristina Creța și Cătălin Genunchi, regia de emisie, iar de la microfon Maria Țoghină. Aceasta a fost echipa nopții, numele tuturor. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc să trăiți miracolul învierii cu pace și bucurie. Săptămâna viitoare o ediție de sărbătoare cu îndrăgitul Mircea Vintilă în câteva momente la Radio România Actualități, știrile orei 2.